Bună dimineața! Sunt Aurelian, sunt profesor de educație fizică și vă propun câteva exerciții de gimnastică respiratorie pentru dimineață. Trebuie să rămânem sănătoși, să ne corectăm puțin poziția spatelui, să căutăm mișcări de respirație cât mai ample pentru a funcționa cât mai eficient corpul în această perioadă. Exercițiul fizic este un mijloc profilactic care este la îndemână și pe care educația fizică, atât la școală cât și online, vi-l propune vouă elevilor. Pentru respirație trebuie să execut mișcări ample cu inspir sus, jos, expir. Sus inspir, jos expir. Brațele prin înainte, sus inspir, jos expir, sau combinație prin lateral sus inspir, jos expir. Introducem și mișcarea de trunchi și picioarele se îndoaie ușor, sus inspir, prin lateral aplec trunchiul, jos expir. Încă o dată, lateral sus inspir, brațe tot prin lateral, jos expir. La fel prin înainte, sus inspir, jos expir. Îndoi trunchiul, sus inspir, jos expir, sus inspir, jos expir. Haideți să vedem încă o dată, îndoim, îndreptăm, inspir și încă o dată inspir, jos expir. Foarte bine, brațele îndoite. Caut tot timpul să cresc amplitudinea mișcării, ridicând coatele deasupra umerilor, ca să intre mai mult aer. Sus inspir, jos expir. E foarte important și pe o parte să inspir, să mă întind, jos expir. Celălalt braț, sus inspir, jos expir. Nu trebuie să facem o încălzire specială, trebuie să executăm mișcarea lent, cu inspirație, ridic ușor bărbia, nu foarte mult, cobor bărbia, dacă ridic bărbia foarte mult, îmi obturez căile respiratorii și blochez aerul, nu mai pătrunde aerul atât de ușor în plămân și atunci efortul suplimentar nu mă ajută. Trebuie să ridic brațele lent, inspir, jos expir. Inspirăm pe nas, expirăm pe gură. Câteva exerciții de gimnastică articulară foarte bune de dimineață, pe care vi le recomand. Le putem executa din poziția depărtat sau din poziția șezând. Avem un scaun la îndemână, spatele drept, inspir. Încă o dată, inspir, expir. Cu picioarele întinse, același lucru, da? Ridic tălpile, inspir, expir. Rotăm umerii, ne așezăm într-o poziție confortabilă, genunchii depărtați, tălpile fixate pe sol, spatele drept și rotăm umerii. Putem exersa folosind numărătoarea clasică în 4 timpi sau în 8 timpi. Și 1 înapoi, 2, 3, 4, simultan înainte, rotăm, brațe lângă corp, 5, 6, 7, 8. Brațele sus, inspir, coatele sprijinite pe genunchi, expir. Și sus, inspir, jos, expir. Brațele întinse, trag umerii înapoi, lipesc spatele de spătar, jos expir. Și duc brațele ușor înainte. Sus inspir, nu apuc spătarul, doar îndrept spatele și ridic ușor bărbia, fără să mă țin. Sus inspir, jos expir. La fel, 4-8 repetări la exercițiu. Este foarte important
să inspir pe nas, să execut mișcarea lent, mișcarea să curgă, mă duc cu brațele înainte, aplec, la început mișcări mai puțin ample, după care mă duc cu pieptul în sprijin pe genunchi, să ating ușor genunchii cu pieptul. Sus inspir, mâini la ceafă, expir. Îndrept, da? Printr-o ușoară arcuire și cobor. Inspir, expir. Pentru că funcționăm ca un tot și trebuie să lucrăm corpul pentru fiecare segment, pentru fiecare articulație și grupă musculară mare. Din șezând ne ridicăm, inspir, expir. Inspir, expir. Vedeți? Inspir, expir. În momentul în care intru în efort, respirația se schimbă și expir întotdeauna pe efort. Dar în momentul în care vreau să îmi îmbunătățesc tehnica respiratorie, trebuie să execut mișcarea lent și natural aerul să iasă afară din plămân. Da? Prin presiunea pe care brațele o exercită, comprimă cavitatea toracică și aerul este expirat. E foarte important. Exercițiile, expir, expir pe efort. Și ritmul se schimbă. Vedeți că am sprijin, moment în care simt și coapsele cum lucrează. Expir, expir și am încălzit coapsele. Pentru piept, un exercițiu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vin de brațele lateral, brațe întinse, apropiem, depărtăm. Fără să mișcăm coloana. Spatele este drept. Este un exercițiu foarte bun pentru piept. Ducerea brațelor înainte, din lateral spre înainte, cotul întins. În 2, împing, trag, revin. Inspir, expir, inspir, expir. Inspir. Pentru spate ne vom folosi puțin brațele cu sprijin, execut tracțiunea folosind musculatura brațelor. Aplecare, îndreptare. Foarte important să cobor lent, spatele drept, nu țin bărbia în piept, da? Țin bărbia proiectată înainte, tracțiunea în brațe. Este o gimnastică articulară pentru spate. Extensorii spatelui, lombarii lucrează foarte bine. La fel, prin această priză pe scaun, lucrez și spatele superior. Sus inspir, relaxare, jos expir. Sus inspir, jos expir. Dacă urmăm formula complexelor de dezvoltare fizică generală, vom lucra exerciții în 2 ori 8 timpi pentru clasele mici, pentru cei din clasele primare, iar pentru ceilalți, minim 3 ori 8 timpi, putem ajunge la 4 ori 8 timpi sau lucrăm după o dozare numerică, gen 10 repetări, 12, 15 repetări, în funcție de exercițiu. Tot timpul avem pauzele cu exerciții de respirație și relaxare. La sfârșit, exerciții de întindere sub formă de stretching. Asta înseamnă să mențin o anumită poziție. Mențin 5, 4, 3, 2, 1.
încetăm, scuturăm. A fost un exercițiu de stretching pentru musculatura anterioară a bustului, pentru piept, pentru spate și coasă. Când execut genuflexiuni, trag genunchiul la piept, lava piciorului se poate mișca prin mișcări de rotație sau ridic vârful, cobor vârful. E foarte important să trag genunchiul la piept, să mențin 5-10 secunde cu spatele drept. Scuturăm, schimbăm. Exercițiile să fie simetrice, respirația liberă, inspir, expir. Brațele execută o ușoară tracțiune, astfel încât genunchiul să vină la piept și, cum am zis, glezna execută mișcări de rotație sau de flexie. Trag de vârf, îl cobor. Îndrept spatele, mă întind pe verticală și cu spatele sprijinit pe spătar execut câteva arcuiri. Jos, expir. Încă o dată. Arcuire. 1, 2, 3, 4. Jos, expir. Pentru abdomen, dacă vrem să lucrăm și abdomenul, putem exersa din poziția aceasta, folosind un scaun, cu brațele îndoite, spatele drept, aplecări. 1. Și întind brațele în verticală. 2. Plan verticală. Expir. 3. Vreau efect mai mare. Mă duc în extensie și cotul complet întins. Sau ating cu pieptul. Inspir și mă duc cu brațele până pe sol. Ia uitați. Inspir. Inspir. Jos, expir. Dozarea minimală de cel puțin 8 repetări. Pentru exercițiile de forță se execută minim 6 repetări. Noi avem exerciții de gimnastică articulară și respirație de dimineață pentru înviorare. Sper că ați reținut. Puteți exersa, puteți să vă dozați efortul în funcție de posibilitățile voastre. Știți foarte bine de ce aveți nevoie, camera să fie bine aerisită, echipamentul să fie unul lejer, o suprafață moale, un scaun stabil, să-l verificați înainte și să exersați mișcările lent, respectând regula respirației. Inspir pe nas, expir pe gură, cu brațe în diferite planuri, prin înainte, prin lateral. Poți să exersezi și combinații, dar mișcările simple trebuie învățate corect și de acolo se pleacă. Sper că v-ați simțit bine de dimineață, v-ați înviorat puțin și vă aștept data viitoare cu exerciții pentru tonifierea musculaturii folosind un baston de gimnastică sau o coadă de mop. Să rămâneți sănătoși, bucurați-vă de mișcare, ascultați de părinți și din această perioadă să ieșim cu cât mai multe lucruri noi, învățate, fixate foarte bine și pe care să le putem folosi mai departe. Fiți creativi și faceți mișcare. Aurelian, educație fizică acasă. Toate cele bune!